Eu m-am născut să nu mor niciodată. Eu m-am născut să nu mor niciodată. Și dacă totuși zilnic moare în mine o părticică, Doamne, pentru Tine, e ca să îmbrac adevărata viață, căci Tu ai vrut să fiu părinte așa, nu pentru că sunt eu nespusa piatră rară, ci pentru că în ființa mea precară ai pus un strop din majestatea Ta. Eu m-am născut să fiu o mărturie, căci litera nu are în ea putere, ci Duhul Tău nepotolit se cere să locuiască într-o întrupare vie. Dar ca să ajung doritul Tău exemplu, îți dăruiesc întreaga mea făptură, s-o curățești de tot ce este zgură și s-o prescrimbi în strălucitus templu. Eu m-am născut să plâng cu cel ce plânge și să-mi iubesc și frații și dușmanii, dar teamă-mi e că zilele și anii să-i ajung pe toți nu mi-ar ajunge, căci scurtă e umblarea pământească și în trupul meu e mare neputința, dar știu că ai să-ți ții făgăduința și o să împlinești tot ce o să-mi lipsească. Eu m-am născut să știu ce-i rău și bine și mii de ani am căutat răspunsul, dar tot atât m-am întâlnit cu plânsul până într-o zi când am sosit la Tine. Și când mi-ai spus cuvintele nespuse ce-au împletit durerea cu dojana, tămăduind în mine toată rana, Tu m-ai atras de partea Ta, Iisuse. Eu m-am născut să aflu în mine prețul ce s-a plătit în locul meu pe cruce, și oriunde în lume pașii mă vor duce să-ți fiu pe totdeauna cântărețul. Prin orice biruințe și înfrângeri, strunește-mi harfa cum îți place ție. Când voi ajunge în sfânta împărăție, să pot cânta în corul tău de îngeri. Amin.